Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje ce trebuie să știi în acest moment. Bun. Se pare că a început citirea. La baza pachetului avem un as de bâte, valetul de monede, steaua. O conexiune văd aici cu zodia Vărsător, dar și o foarte mare idee de noi începuturi. Poate este vorba despre a pune în practică o anumită idee pe care tu o ai. De asemenea, pentru unii dintre voi, simt că sunteți într-o perioadă în care acționați într-un mod nou. Sunteți într-o perioadă în care învățați ceva, studiați ceva. Ce mai văd foarte puternic e faptul că vă aflați într-o perioadă în care vă concentrați foarte mult pe pasiunea voastră, dar ce văd eu aici e că ceva s-a rezolvat sau ceva se rezolvă pentru tine. Bineînțeles, te afli într-o nouă etapă a vieții tale în care ești energic, ești pozitiv, ești curajos, ești foarte plin de viață și ce mai văd eu aici e că aceste idei pe care tu le ai, ele pot fi puse în practică. În plan personal avem 4 de cupe, deci ceva nu place, ceva nu convine. Poate să fie și un moment în care spui, uite, m-am plictisit, am obosit. Poate pentru unii este și despre faptul că intrați în contact cu o persoană care refuză niște lucruri sau o persoană, da, care ți-a oferit ceva, ți-a propus ceva și nu știu, poate ai refuzat, ai zis nu mă interesează sau nu doresc să fac acest lucru. 10 de spade. Cineva aici se simte la pământ. Din multe puncte de vedere, 10 de spade înseamnă durere, sacrificiu, înseamnă un sfârșit dureros, dar poate să însemne și un moment în care pur și simplu cineva e pus la pământ. Hai să vedem despre ce e vorba cu 4 de cupe. Și avem așa... Regele de cupe, lumea, asul de monede. O conexiune cu zodii de apă, rac, scorpion sau pești, sau pentru unii discutăm și despre zodii fixe, taur, leu, din nou scorpion și vărsător. Cineva aici refuză un nou început, un nou mod de a acționa, poate pentru unii are legătură și cu o nouă persoană care a apărut sau care își dorește să apară pe aici prin viața voastră. E ceva legat de sfera financiară. Hai să vedem 10 de spade ce spune. Cavalerul de cupe și 2 de monede. Văd aici pe cineva care vine către tine cu o ofertă de dragoste, cu o propunere de dragoste sau vine cu niște vești bune, însă avem și 2 ăsta de monede, care înseamnă foarte multă indecizie, care înseamnă o persoană care nu e hotărâtă, nu știe ce vrea, nu știe încotro se duce. Mai vreau o carte. Cinci de spade avem aici. 5 de spade, 6 de spade. O persoană neîndreptățită sau o persoană care are probleme cu drumul sau cu un drum. Cineva care evită să-ți spună despre această mutare, despre acest drum. Pentru unii, mai văd aici, bineînțeles, și ca un fel de ceartă, discuție în contradictoriu cu cineva. Turnul 10 de monede. Dragilor, aici e o problemă. E o problemă foarte mare a cuiva. E o problemă care ține de ideea de casă, familie, stabilitate. Poate are legătură cu cineva care izbucnește, pur și simplu. Mai vreau o carte. Și avem așa, un 5 de monede și cavalerul de bâte. Deci cineva aici care se grăbește, văd eu. Poate să fie și că cineva e mai aventurier din fire. Putem să discutăm și despre o persoană mai dură, mai ciudată. Pentru partea profesională sau financiară avem arcana majoră justiția, care clar înseamnă o decizie, înseamnă adevăr, înseamnă o rezolvare. Dacă aștepți un răspuns aici din punct de vedere profesional sau financiar, acesta este pozitiv.
Văd și o legătură cu zodia Balanță. Apoi avem Regina de Cupe, o conexiune cu o zodie de apă, Rac, Scorpion sau Pești. Din punct de vedere profesional sau financiar, văd aici un moment în care te concentrezi foarte mult pe emoțiile tale, dar este și o perioadă de creativitate. Mai văd că ai pe cineva care e foarte răbdător sau răbdătoare, este o persoană dulce, iubitoare, sensibilă, creativă, care îți este alături. Apoi avem Soarele, deci o bucurie pentru tine din punct de vedere profesional. Deci poate să fie un succes pe care îl aștepți. Crești, înflorești. Soarele reprezintă și o eliberare foarte puternică. Hai să vedem Justiția ce spune. 8 de spade. O problemă cu legea, da? Sau o problemă care a fost aici și care și-a găsit rezolvarea. 7 de spade. Deci, uite, e o persoană care a mințit, a trădat sau are legătură cu rezolvarea unui conflict care a fost de mult timp. Avem așa, un 5 de bâte, 7 de bâte. Văd o persoană aici puțin mai agitată, da? Poate să însemne și o persoană care știe ce vrea, e o persoană curajoasă, e o persoană stabilă, dar și cineva care se poate revolta, da? Parcă e cineva care și ia apărarea. Este vorba despre o persoană mai sensibilă din fire. Poate să fie o colegă de la muncă. Pentru unii pot apărea niște provocări legate și de zona sănătății. Hai să vedem Soarele ce spune. Soarele, uite, a venit clarificat cu 6 de cupe, Temperanța și Asul de spade, o conexiune cu un săgetător. E ca și cum aici, uite, din punct de vedere profesional sau financiar, dai la pace cu cineva. Primești niște bani din trecut. Pentru unii poate să însemne și că apare un suflet pereche în viața ta prin intermediul locului de muncă. Mai vreau o carte. 7 de cupe. Deci multe oportunități care apar aici pentru tine. Dar și o bucurie extraordinar de mare. Poate e ceva de prin trecut ce trebuia rezolvat și care acum iese la suprafață. 4 de bâte, cavalerul de monede. Deci, uite, eu văd aici o rezolvare. Cineva vine și îți dă o veste. Cum că s-a rezolvat ceva, cum că s-a încheiat ceva. Surpriza, 7 de cupe. Surpriza are legătură cu o bucurie foarte mare. Surpriza are legătură cu mai multe opțiuni pe care le vei avea sau poate cineva din jurul tău are mai multe opțiuni, așa cum am văzut și aici cu acest 10 de spade, da, și cu durerea. 8 de bâte. Deci surpriza are legătură cu niște vești extraordinar de bune care vin prin intermediul internetului, da, fie printr-un e-mail, printr-un apel telefonic. Surpriza are legătură și cu o persoană care e foarte visătoare, da? Cineva care îți dă o veste. 7 de cupe. Hai să vedem. Avem așa, magicianul, 3 de bâte, regele de spade și spânzuratul. O conexiune aici cu o zodie de aer. Gemeni, Balanță, Vărsător. Mai avem zodia Pești, mai avem zodia Fecioară, zodia Gemeni. Din nou. Deci, uite, poate avea legătură cu cineva care încearcă să-ți propună tot felul de aspecte. Poate să fie vorba și despre o persoană care își face tot felul de iluzii sau cineva care vorbește ce nu trebuie. E ca și cum cineva nu vede realitatea foarte bine și atunci își face tot felul de iluzii, tot felul de gânduri. Hai să vedem 8 de bâte ce spune. Eremitul, o conexiune cu zodia Fecioară. Eu cred că surpriza are legătură cu o persoană care este trezită la realitate. Este cineva care are mai multe opțiuni sau e vorba de o persoană care
a făcut niște promisiuni care nu pot fi puse în practică. 10 de monede. Da? Deci e o rezolvare aici care are legătură și cu un grup de oameni. E o rezolvare care are legătură cu ideea de casă, familie, stabilitate. E și o persoană aici obosită, plictisită, cineva care refuză un anumit lucru. Hai să vedem despre ce e vorba, că eu așa văd, e cineva care a făcut tot felul de promisiuni, da? Și care, nu știu, acum nu se poate ține de el. Hai să vedem surpriza. Surpriza are legătură cu cineva care tot amână, da? Uite, e cineva care tot spune, tot comunică, tot vorbește, face tot felul de promisiuni. Pentru alții, surpriza are legătură cu o rezolvare care apare ca prin magie, pur și simplu. Ei, și avem aici și niște minciuni. Deci niște minciuni pe care cineva le-a spus. Dorință și sfârșitul. Poate avea legătură și cu cineva care simte așa că nu mai poate. Parcă cineva care vrea o închidere, da? Poate a unei relații, poate a unei colaborări. Hai să vedem în continuare. Și avem așa 8 de bâte, avem așa căsătoria, ofițerul, femeia și văduva. Și drumul. Da, deci uite, pot fi niște vești aici interesante legate de o mutare, legate de o relocare, de o plecare a cuiva. Și avem bărbatul, dragostea și preotul. Eu cred că surpriza are legătură cu cineva care are mai multe opțiuni și care în sfârșit, uite, devine mai hotărât sau hotărâtă. Sau poate persoana aceasta este trezită la realitate în urma unor vești care apar. Pot fi vești care țin de o instituție de stat și care trezesc persoana asta la realitate. Pot fi vești de la o persoană mai dură, mai sigură pe ea. Hai să vedem ce zice și tarotul meu. E o persoană supărată aici, tristă, care se află într-un proces de schimbare, de transformare. Poate să fie și cineva care are probleme financiare sau o persoană care are probleme de sănătate sau de încredere în propria persoană. Mai vreau. Uite, au mai ieșit două cărți. Eu cred că pentru unii are legătură cu viața privată. Pentru că, uite, totuși văd aici intrigi între femei, deci conflicte. Cu mesajul ești lăudat, onorat. Drum lung, pagubă. Cineva care are parte de o pierdere și ține de un drum lung. Și așa cum spuneam, parcă e cineva aici care face niște promisiuni. Hai să vedem ce spune oracolul astrologic. Avem ascendent și pești. Deci e vorba de o persoană care își face tot felul de iluzii sau, repet, cineva care dezvăluie niște lucruri într-un moment în care nu vede lucrurile foarte clar, într-un moment în care mintea sa este încețoșată. Sau o mică mare minune care se întâmplă în viața cuiva din jurul tău.
Asta e surpriza. Dar pentru cei mai mulți dintre voi, uite, avem zodia Rac, da? Deci e ceva ce ține și de casă, familie, stabilitate. Poate e vorba și de ceva din trecut. Da? O invitație. Hai să vedem ce zice și oracolul ăsta. Avem așa, o bucurie în dragoste, bucurie, relație stabilă, prieteni buni. Apoi avem așa, o spirală triplă, a asculta divinitatea, înțelepciune și fericire, a învăța o lecție a vieții. Deci eu simt că are legătură și cu cineva care e fericit aici, da? Cineva care iese, da? Cuiva, nu știu, îi se rezolvă anumite iluzii, pentru că e cineva aici care își face tot felul de gânduri. Dorințele devin realitate. Visul tău, da? Sau dorința ta devin foarte rapid active, da? Devin foarte activ realitate. Eu cred aici că are legătură și cu o mică mare minune care se întâmplă. Și cam asta e surpriza. Hai să vedem totuși și oracolul ăsta ce spune. Că e o bucurie aici foarte mare. E ceva care apare atunci când vă așteptați mai puțin. Uite, avem iubire, o iubire necondiționată, a se iubi pe sine, pasiune, afecțiune, atracție. Apoi avem așa suflete gemene, yin și yang, echilibrul, uniune, dualitate, a se completa reciproc. Ei, surpriza aici poate avea legătură chiar cu o bucurie extraordinar de mare în dragoste, da? Poate e cineva care a fost dual sau n-a fost serios și deodată aici acționează. Avem fotografii, a te uita la fotografii, a-ți fi dor, a face amintiri. Eu cred aici că surpriza are legătură cu ceva care se rezolvă mult mai repede decât îți imaginezi. Hai să vedem ce zice oracolul. Și avem așa, distracție, eveniment. Deci, uite, surpriza are legătură cu o distracție, cu un eveniment la care mergi. Sau poate este vorba despre o adunare cu niște prieteni sau o adunare în familie. Și avem un bărbat sportiv sau este un bărbat mai tânăr, cineva care conduce foarte mult. Și uite, avem așa, uniune, relație serioasă, parteneriat, suflet pereche. Deci surpriza aici eu cred că are legătură poate și cu cineva pe care îl cunoști la o zi importantă, la o zi sfântă, la o zi mare. Avem prietenie, internet. Și poate sunt niște mesaje care vin aici pe zona de online. Posibil și asta. Hai să vedem și un ultim mesaj din partea oracolului numerelor. Mesajul este spiritualitate, cifra 7. E ca și cum cineva devine înțelept, se întâmplă o minune, ceva devine realitate, da? Și avem perseverență, numărul 32. Deci cineva care nu se lasă, cineva care tot încearcă, care își pune da, tot sufletul, prețul consecințelor. Dar e vorba și de o protecție foarte mare. Ia uite. Avem armonie, liniște și o persoană devotată, numărul 42. Ia să vedem ce zice și oracolul meu. Și avem așa, chakra 4. Chakra 4 cu mesajul iubire.
Zodia Fecioară, muncă, deci cineva care face ceva din iubire. Luna iulie, cifra 7 din nou, zodia Leu, zodia Rac, o bucurie mare. Iar apoi avem cifra 22, numărul 22 cu mesajul o zi plăcută. Eu cred aici că are legătură cu o veste foarte bună legată de muncă sau legată de un gest pe care cineva îl face față de tine și eu cred că asta te va lăsa foarte, foarte surprins sau surprinsă. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.